Salutare, dragilor! Surpriză pentru astăzi. Mi-a plăcut atât de mult la podcast, așa că am zis că vreau să văd și eu cum e ca moderator. Și astăzi am hotărât la Holistic Talks by Arta să o punem pe Denisa în postura de invitat și să aflăm povestea ei, de ce, cine este, de ce face ceea ce face și de ce a ajuns în punctul ăsta. Așa că vă rog să fiți alături de noi și sperăm că povestea Denisei o să ne inspire pe cât mai mulți. Bună, Denisa! Bună, Gabi! Să știi că îmi place pe scaunul ăsta. Da? E mai bine decât în postura de moderator? E mult mai bine, sunt mult mai relaxat. Eu mă așteptam să am emoții aici, dar se pare că am un talent ascuns. E bine, chiar îmi place să fiu invitatul cu minte, ascultător, obedient sau să fiu ăla care dă tot în casă? Păi, cam la ce întrebări am eu aici s-ar putea să le fi putut să fie tot ce mi-ai zis până acum și ceva în plus. Hai să vedem. Vă rog să aveți milă de Gabi și să-l susțineți. Că în curând cred că o să-mi iau și o concediu și îl mai las pe el. Spune-mi, te rog, cine e Denisa Ciorcă? Uai. Ai timp? Avem timp. Bun, Denisa Ciorcă. Denisa Ciorcă a început ca oricare altul cu cel mai simplu job, deci în viața mea acolo am început, adică am fost casier și apoi am lucrat o bună perioadă într-o companie de telefonie mobilă și am avut parte de traininguri foarte dure în vânzări și comunicare și de aici mi-am luat un pic avânt. Apoi am decis să merg pe partea medicală pentru că la vremea respectivă eram o mămică cu 2 copilași mititei și unul dintre ei, cel mare, chiar avea niște probleme și mă săturasem să dau banii pe asistente, să vină acasă și să îi facă tratamentul. Așa că am făcut și asistent medical și apoi frumos am părăsit partea de vânzări și am venit în partea de medicină alopată. Doar că viața cu timpul mi-a arătat că medicina alopată nu înseamnă totul și de aici ușor, ușor am început să intru în lumea asta a terapiilor. O lume care m-a acaparat întru totul și cu care, fără să-mi dau seama, cochetam încă de ceva timp. Dar, în general, Denisa Ciorcă este mamă, soție, sunt un om cu probleme, ca toți ceilalți, sunt un om care a trecut prin foarte multe în viață și pe care viața m-a șlefuit și m-a adus în fața voastră așa cum mă vedeți și cum mă percepeți acum. Văd că am început bine și deja văd emoții pe chipul tău, așa că o să continui și o să te întreb, dacă îmi permiți, ce probleme de sănătate avea băiatul tău te-a determinat să ajungi să te duci pe partea de asistentă medicală? Aveți tu, problemele lui Dani au început ca la orice copil, mai exact foarte dezroșu în gât, încă de când era mititel, dureri de creștere, spuneau medicii, ceea ce spun eu acum e exact ce ziceau ei. Și cu timpul, în jur de vârsta de 10 ani, ca atare, viața m-a adus să lucrez ca asistent medical într-un centru de oftalmologie. A apărut o problemă la ochișor, practic a semnalat că nu mai vede și de acolo a început periplul maxim. 1 an de zile am mers prin toți medicii, am primit susținerea angajatorului, am primit susținerea medicilor de acolo, fără de care
nu aș fi realizat absolut nimic, doar doctor Ioan, domnul profesor doctor Tătaru, care m-au ajutat foarte mult. A fost o echipă de medici în spatele la tot acest periplu și care abia după un an de zile a putut oarecum să numească simptomatologia, pentru că au descoperit că făcuse cheaguri pe vasele sinusale de la cap. Asta înseamnă că îi împiedica nervul optic să primească lumina cum trebuie și a urmat periplul prin spitalele din București, unde am întâlnit la fel medici foarte, foarte înțelegători și care m-au ajutat foarte mult și m-au susținut. Dar, vezi tu, diagnosticul nu a fost niciodată pus. Și aici s-a accentuat medicul, în ghilimele din mine, asistenta medicală, care a preluat frâiele și am reușit, pentru că lucram într-un laborator, să îl scot după aproximativ 2 luni și jumătate de stat în spital, să-l aduc acasă cu acordul medicului, făcându-i eu INR-ul, stabilindu-i eu doza de sintrom, făcându-i propria schemă de tratament pe care medicii ulterior au rămas pe zice, wow, deci chiar nu gândeam să fie atât de complex. Să înțeleg că ușor, ușor s-a accentuat în tine aria asta de terapeut. Da, pentru că ce se întâmplă? În momentul în care am văzut, deci simptomele acelea nu aveau o denumire, atât cât mă pricepeam eu pe partea a medicinei alopate, nu aveau o denumire. Faptul că colaboram cu foarte mulți medici din diverse domenii, toată lumea îmi spunea, nu e nici de oftalmologie, nici de neurologie, undeva la mijloc, și a trebuit să stau. Să știi că chiar am fost acuzată de familie la un moment dat, că eram foarte rece și că în loc să stau cu copilul, stăteam pe internet și vorbeam la telefon, stăteam pe internet să mă documentez și vorbeam la telefon cu medici. Dar atunci s-a activat războinicul, să zic, de mine, care a negat orice sentiment, nu am putut să mă las pradă sentimentelor și a trebuit să duc toate chestiile astea. Dar am observat că, într-adevăr, lucrurile astea nu pot fi susținute dacă nu mergem un pic și pe partea asta altă homeopată. Și de aici, oarecum, a început să încolțească ideea asta pentru homeopatie. Bineînțeles că am reușit, s-a stabilizat, totul a fost foarte ok și am mai mers până în jurul vârstei de 16 ani și jumătate, să zicem. Ok. Ai terminat cursurile, schimbăm un pic, ca să te scot un pic din starea asta. Ai terminat cursurile ai făcut cursurile sau ai terminat facultatea de asistență medicală? Am făcut poziția de la Giurgiu de asistent medical generalist. Ok. Dar asta o făcusem înainte, când erau emititei și fata și băiatul. Iar de masaj m-am apucat ulterior, când băiatul deja era mare, era oarecum sub supraveghere medicală, nu mai erau încă niște probleme vizibile. Păi și explicăm, mi-ai explicat, de fapt, de ce te-ai dus spre terapeutul propriului copil sau așa, dar ce te-a determinat să te apuci de cursurile de masaj? Păi, fix chestia asta. Pentru că, vezi tu, cum am spus inițial, el avea, în afară de partea cu cheaguri, avea niște dureri pe care medicii le considerau că sunt dureri de creștere. Ok, am înțeles. Și cam astea erau simptomele și nimeni nu le lega. Adică erau dureri de creștere, făcuse și cheagurile de sânge ulterior, erau sub control cu anticoagulant. Și mai era un simptom pe care nu l-a luat absolut nimeni în seamă și a fost încă de la naștere, să zic, afte bucale recurente. Și atunci mergem pe partea asta. Și în afară de el a fost problema și cu fetița cea mică, care s-a născut în 2012 și în perioada aceea a fost importat un vaccin de BCG, o tulpină care nu era a noastră. Și toți copiii în perioada aia au făcut un fel de adenopatie axilară, o inflamație a ganglionilor. Și ea avea ganglionul ăla la fel. Și am avut noroc cu un medic din București care mi-a spus, zice, vrei să operezi? Sunt foarte mulți copii operați în ziua de astăzi care au făcut infecție.
Zice, dacă nu e roșu, dacă nu o doare, dacă nu-ți face febră, lasă-l acolo, se va resorbi cu timpul. Și de aici a venit clicul cu drenajul limfatic. Am înțeles. Și practic vine terapeuticul și cu drenajul limfatic. Și hai să mergem. Plus factorul decisiv, soțul care de-abia aștepta să zică vreau să fac masaj. Că el era leșinat după masaj. Era dornic să fac masaj? Da. Și când a auzit că m-am decis, nu contează cât trebuie. Din câte știu eu, soțul tău are o muncă destul de fizică, nu? Da, oricum, și cu muncă și fără muncă, dacă îi faci 24 în 24, masaj să fie. E genul de persoană care adoră masaj. Da. Și are noroc cu tine să ai timp pentru el? Să am timp, ai zis bine. Pentru că Știi cum e, după ce vii după o zi de muncă, chiar nu mai ai chef. Chiar nu mai ai chef după ce vii. Spune-mi, te rog, te-ai apucat de cursurile de masaj, ai făcut terapeuticul, masajul suedez sau masajul de relaxare, reflexoterapia ce se face la cursuri, ai făcut limfaticul. Ce te-a determinat să aprofundezi asta? Ce m-a determinat era în vogă atunci nebunia cu campionate și cu întreceri. Asta până în ce an? 2020. 2019-2020. Când au început campionatele. Și veneau foarte mulți străini și nu știu, să fii la început și să nu-ți placă flow-ul pe care îl are. Bine, eu nu știam că se numește flow atunci. Dar practic ziceam, eu zic, Doamne, cât de ușor și de frumos îi se mișcă mâinile. Și ajunsesem să privesc o persoană că se dezbrăca altfel față de înainte. Deci mă uitam la mușchi, la cum e mușchiul, cum ar merge mâna, cum ei face masaj. Asta m-a atras foarte mult și am început, vreau să știu și ca el, vreau să știu și ca ea, aș vrea să fac și ca ea, și ca el. Când te-am cunoscut eu, erai translator din partea MTC, din partea Reflex Vital, la un curs de masaj pentru gravide făcut de Elvira Gentile, în câte mi-aduc aminte. Atunci te-am cunoscut eu. Și țin minte că atunci mi-ai dat un vibe foarte bun, dar acel vibe s-a schimbat în momentul în care am luat pauza de prânz și n-ai vrut să mergi cu noi. Și atunci am aflat despre tine că s-a întâmplat ceva. Țin eu bine minte, Dani a încetat în viața acum 4 ani? Da, se fac 4 ani pe 22 iulie. Că atunci când ne-am cunoscut noi, cred că era în 2023 și nu mai era. Nu mai era un an. Pe mine să știi că m-a ținut foarte bine în priză AMTC-ul și masajul după ce băiatul a decedat. Eu am avut noroc cu chestia asta, cu energia oamenilor, cu întâlnirile. Un an de zile m-a ținut foarte bine. Foarte, foarte bine. Cum ai reușit? Cum ai reușit după decesul lui să poți în continuare să faci terapie și să nu cazi? Pentru că se zice că cea mai mare durere este să moară un copil, mai ales pentru o mamă. Așa este. Cum ai reușit tu să nu cazi într-o depresie, cum poate fac multe și rămân acolo blocate și nu-și mai revin poate în ani buni? N-am reușit. Am negat. Un an de zile am negat. Un an de zile am fost în negare totală. Eu mai spun despre mine că sunt, în afară de un deschizător de drum, sunt și un soldat foarte bun. Și cam așa am fost. Am fost un soldat foarte bun când m-am luptat cu boala lui. În momentul în care a fost anunțată că el a intrat pe terapie intensivă, am simțit că am pierdut o luptă gravă și am încercat să mă răzbun pe Dumnezeu. Și apoi am fost încă un soldat foarte bun timp de un an de zile. Involuntar sau nu știu, conștientul meu știa lucrul ăsta, o spuneam oamenilor când mă întâlneam cu ei, zice, cum e? Zic, sunt bine, mai vorbim peste un an. Fix un an de zile m-a ținut toată armura asta mea de a nu mă exterioriza.
N-am reușit. Am clacat la un moment dat, dar nu am clacat eu. A clacat corpul, a clacat carcasa. Ca tare, la 1 an de zile, aproximativ fix, am făcut o dermatită vulgară pe tot corpul. Deci atunci a ieșit prin piele. Care să mai o am și acum. Pe care o ai și acum. Da. Dar iar m-am transformat în ăla care încearcă să o țină sub control. Ideea este că, știi, noi avem o putere foarte mare de a bloca cu propria noastră minte, cu propria voință, inclusiv simptome. Adică dacă ești foarte bine pregătit, poți să te anesteziezi singur. Nu știu câți cred, dar eu m-am anesteziat 1 an de zile. Am avut o țintă și un scop. 1 an de zile fix. După aceea totul a dispărut. Dacă îmi permiți să te întreb, armura asta pe care ți-ai pus-o, tu îmi zici că ai fost un soldat, dar după cum îmi spui, eu văd că ai fost mai mult de atât. Ai fost cel puțin un locotenent sau un general, adică tu ai dus în mintea ta lupta asta ca un soldat, dar de fapt ai dus-o cu totul altfel, ca și cum ai format o armată care să poate să ducă lupta aia, chiar dacă tu zici că s-a pierdut și te-ai răzbunat într-un fel, te-ai certat cu Dumnezeu. Vreau să te întreb, acest an al tău, că ți-ai dat 1 an, cum a impactat viața ta de acasă, cu familia? Lăsând la o parte mamă, tată, socrii, familia, soțul și copii. Păi anul a fost ok. Anul a fost foarte ok cu toată lumea, pentru că inclusiv când pășeam, ai văzut când visezi, că mergi? Da. La mine așa era. Deci eu inclusiv când mergeam, aveam senzația asta, nu știu, zici că eram extracorporală 1 an de zile. Nu am luat nimic, că multă lume m-a întrebat, zice, dar de ce ești așa? Ești pe pastile? Sau chiar soțul îi spunea, zice, i-ai dat ceva? Nu. Dar după aia a fost. Și ținem aici anul ăsta. Zici că ai fost ca și cum erai așa. Da? Munca cum a decurs în anul ăsta? Adică știi că noi ca terapeuți teoretic trebuie să fim acolo. Erai acolo sau erai doar mecanic acolo? Deci cred că vreo 6 luni de zile nu am putut să lucrez. Am oprit tot și am și zis, când am să simt eu că pot pune mâna pe altcineva, atunci am să fac. Următoarea perioadă, Dumnezeu mi-a trimis numai pacienți care aveau aceeași energie ca mea. Mie îmi spusese cineva, pentru că, vezi, asta mi-a plăcut mie în perioada aia. Mergeam în diverse tabere unde cunoșteam diversi terapeuți din diverse domenii. Și chiar mi-a spus cineva la un moment dat, zice, ai de grijă că vei atrage, ce ești cu un picior așa și un picior așa, vei atrage oameni care vor vrea să se hrănească din partea asta întunecată a ta sau alții la fel cu aceeași problemă. Da, deci în ultima perioadă aveam la cabinet doar oameni care aveau pierderi la fel de mari ca ale mele. Nu neapărat că erau femei care și-au pierdut copiii, care și-au pierdut, nu știu, soțul, tatăl, mama, care aveau aceeași durere. Dar era foarte ok, nu știu cum să zic asta, poate cineva care în domeniul ăsta poate să-mi explice. Sunt multe lucruri pe care eu încă nu pot să mi le explic și încă le observ la mine și le descoper. Dar să știi că mi-a făcut bine. Era ca o terapie de grup unde mergi și toți aveam aceeași poveste. Dacă eu nu spuneam povestea, ele nu îmi spuneau povestea. Poate după aceea că vedeau poza băiatului la mine în cabinet și mă întrebau. Dar se simțea, cred că de acolo m-am încărcat, cred că acolo chestia asta m-a făcut să mă simt altfel. Și după aceea am luat pauză, că am luat pauză și cu pielea. Iar am avut vreo 6 luni de zile în care n-am putut să lucrez. Și apoi cu mânuși și de atunci am început să lucrez. Știu că am observat că și acum ai momente când lucrezi cu mânuși. Da, lucrez absolut tot. Rare ori la bebeluș pentru că mă afectează, indiferent ce folosesc. Aici nu e vorba de distribuitor, nu.
Deci nu, indiferent ce folosesc, uleiuri sau așa, prefer să îmi iau mănușile și... Dar a fost o perioadă țensă, am atras ceea ce eram. Cumva, deși tot periplul ăsta al meu este groaznic și am stat într-o zi și m-am gândit, să știi că este un scenariu foarte frumos, chiar dacă este foarte trist și foarte dureros, dar sunt niște lecții foarte mari și încă mai am de învățat și da, am învățat și m-am transformat, pentru că vezi tu, fiecare avem rostul nostru. Asta așa e. Și lecția noastră. Și știu că eu cândva am fost de acord cu tot ceea ce se întâmplă. Ca atare, au fost perioade în care știam, nu știu dacă cuiva i s-a întâmplat să cunoască oameni fără să-i vadă vreodată, dar cel mai crunt este când și ei te cunosc pe tine. Mie mi s-a întâmplat chestia asta. Eu când eram cu Dani pe ATI, schimburile acelea deci asistenții care erau acolo erau asistenți medicali în permanență, mulți dintre ei îmi spuneau, doamnă, zice, n-ați mai fost la noi? Nu, zic, este prima oară când vin în acest spital, dar minte pe secția de ATI. Nu ați mai fost. Și ce a fost cel mai ciudat a fost că o asistentă a trecut pe acolo și am spus unei mămici care era și ea cu fetița, zic, fata e gravidă. Zice, de unde știi că nu avea burtă? Zic, nu, e gravidă, zic, știu eu. Da, pentru că undeva în subconștientul meu o vedeam cu burtica mare. Și de aici mi-am dat seama că, da, știam multe lucruri. Și am știut foarte multe lucruri și cred că am luptat, cum ți-am zis, soldatul, ca să schimbe. Și cineva mi-a arătat că nu pot face nimic și că trebuie să învăț să las liberul arbitru. Asta a fost lecția mea mare, cea de control. Ai reușit într-un fel sau altul să poți renunța la control? Să renunți la control? După ce a dat cu mine, și spun că a dat cu mine, am simțit că a dat cu mine fizic. Adică n-am sărit niciodată cu parașuta, n-am sărit niciodată de la înălțime, dar în seara aia în care mi s-a spus că băiatul este foarte rău și că l-au băgat pe secția de ATI, asta a fost senzația pe care am simțit-o. Și următorul lucru pe care l-am făcut a fost să țip, dar am vrut să țip atât de tare încât mă uitam doar spre cer și le-am spus multora și mult timp am avut expresia asta, vreau să sparg cerurile. Asta era, cred că, răzbunarea mea. Dar în momentele alea te gândeai că dacă te cerți cu Dumnezeu ai putea să schimbi ceva? Nu mă gândeam dacă aș putea să schimb ceva. Mă gândeam că eu am un plan și am gândit totul astfel încât lucrurile să rămână și cineva mi le-a dat așa. Pentru că, vezi tu, de fiecare dată când făceam absolut orice, eu analizam din toate punctele de vedere, dar niciodată nu țineam cont de ceea ce era deasupra și care putea să rostogolească totul. Da, uite, te întreb, în momentul ăsta în care noi vorbim, ducându-te un pic înapoi, deci oprim timpul aici, dar ducându-te un pic înapoi, crezi că analizai chiar tot? Referitor la ce? La partea materială, da. Partea fizică și materială, da, am analizat. Da, astea le-am analizat. Dar am scăpat din vedere ceea ce nu puteam eu să controlez. Eu puteam să controlez ce? Puteam să controlez, nu știu, să-ți fac analiza la timp, să-ți dau doza de medicament, să vorbesc la ora X cu medicul, să te iau din punctul A, să te duc în punctul B. Eu doar acolo eram. Eu am scăpat din vedere ceva ce... Adică e ca și cum scap din vedere aerul. Pe ăla l-am scăpat din vedere. Când m-am decis să preiau cuvântul și să fac eu acest podcast cu tine, nu mă gândeam că o să fie atât de emoționantă această discuție.
Și dacă tot am deschis-o, vreau să ne mai ducem un pic în așa fel încât într-un fel sau altul să te mai poți elibera. Știi ce am impresia? Că tu ai vorbit, dar cred că ai vorbit doar cu soțul acasă, poate cu părinții, poate cu un amic sau doi, dacă, cu familia, poate, dacă, dar nu cred că ai reușit niciodată să te deschizi în așa fel încât să mai poți elibera ceva. Păi, hai să, nu știu, să spun în felul următor. Tu știi câți oameni ai alături de tine să te susțină în momentele grele? Ei putea număra? Pe degete. La mine este și mai simplu. A fost soțul meu și o prietenă. Atât? Pe și familia? Nu am. Că asta nu știam. Nu am. Nici tu, nici soțul? Soțul meu are pe maică-sa, dar vezi tu, am preferat ca soacra mea să se ocupe de băiețelul cel mic în perioada Am asta. înțeles. Și nu avea rost să împovărăm cu altceva. Dar povestea mea de viață este foarte... Eu ți-am zis, am un scenariu foarte interesant. Dacă m-aș apuca să fac o carte, dar n-am timp să o scriu, pare amuzant. Dar este foarte, foarte interesant. Părinții mei au renunțat la mine de mult. Și eu am renunțat la ei și spun că am renunțat pentru că niciodată nu am avut lângă mine niște părinți așa cum ar trebui să aibă fiecare. Da? Ca atare, fix de la moartea băiatului, eu am rupt orice legătură cu familia mea și mă simt foarte liberă. Poate că uneori te simți singur, dar să știi că de multe ori am găsit înțelegere și susținere din partea străinilor și decât să întorc iarăși, vezi, n-a fost decât un simplu eveniment la mine, da, s-a supărat Denisa și mai vorbește cu mama sau cu tata sau cu sora, nu. Viața mea toată a fost presărată cu chestii de genul ăsta, ne-am certat, ne-am discutat, m-au ocărât, e o chestie foarte tragică, știi, n-aș vrea să înceapă lumea să plângă, eu încerc să mă abțin, să-mi păstrez calm oricum, dar am încercat să renunț și atunci am spus așa, sunt niște oameni ca oricare alții, nu am nimic pentru ei, nici de rău, nici de bine, ca și cum nu cunosc pe cineva, ce pot să am. Familia mea este soțul meu și copiii mei, soacra mea care mă ajută foarte mult cu băiețelul și care l-a crescut de mititel de când a trebuit să plec în spital să stau cu băiatul și atât. Mai am bineînțeles mătușa, o verișoară, un verișor, dar apropiați decât soțul meu și i s-au cam pus în spate săracul foarte multe, dar le duce, că nu are încotro. Dar sunt foarte ok așa, decât să fie... Eu oricum am fost oaia neagră totdeauna. Și asta că îmi spui că ai fost oaia neagră întotdeauna, înțeleg sentimentul, pentru că exact la fel am fost și eu. Și uneori e bine să fii oaia neagră. Te întreb acum, relația ta cu părinții și ulterior ceea ce s-a întâmplat cu Dani, te-au făcut pe tine, femeia care ești acum, femeia care nu vrea să accepte, sau femeia care de fapt e soldatul, care nu vrea să accepte ordinele superiorilor pentru că știe că nu e bine și decide să-și ia trebuie să-mi iau viața în mână. piept. Da, trebuie să-mi iau singură, pentru că altfel n-aș fi avut. Și atunci am preferat decât să stau să aștept la cineva, nu știu, să-și facă partea, să merg eu și să le fac pe toate. Cum e? Cel mai bine știi că ai făcut un lucru atunci când îl faci tu cu mâna ta. Asta m-a transformat, dar vezi tu, m-au șlefuit, m-au creat și apoi a venit foarte frumos soțul meu care, nu știu, mi-a dat susținere. Eu nu pot să zic că mai sunt același soldat, dar nici că m-am pensionat și nu mai am idee. Dar cu el totul e altfel, pentru că nu mai trebuie să lupt.
De multe ori îmi ghicește ceea ce vreau să spun și atunci oarecum, fără ca eu să predau din responsabilități, el le-a luat. Dar ți-a luat mult să ajungi aici? Că mă gândesc că în timpul tratamentului celui mic, apoi cu decesul și cu toate cele, presupun că ți-ai luat viața atât de mult încât după mă gândesc că vroiai ca toate să le faci singură. Ți-a luat ceva ca să... Eu de când l-am cunoscut pe soțul meu, hai să lămurim niște chestii ca să înțeleagă toată lumea. Băiatul meu care a decedat, Dani, și cu fata, sunt cu primul soț. Cel mic, care are acum 6 ani, este cu soțul actual. În momentul în care eu l-am cunoscut pe soțul meu actual, a fost exact... Imaginează că ești pe un câmp și este mijlocul verii și este atât de cald, dar în mijlocul câmpului găsești un stejar mare care îți oferă răcoare. Asta a fost pentru mine. Și atunci a fost... Nici n-a trebuit să explic. Eu nu trebuia să-i spun lui ce să facă. El le-a luat singur, el m-a eliberat. Și am început eu ușor să pot fi eu. Pentru că tot ceea ce fac acum, toate ideile pe care le am acum, le-am avut dintotdeauna. Doar că, vezi tu, nu am avut mediul unde să mă dezvolt. Eu am fost prea ocupată să lupt cu familia, pentru că mi s-a interzis ani de zile să fiu cu primul soț, că nu e bun, că nu știu ce. Tot timpul m-a luptat cu familia. Apoi a venit boala băiatului, cu divorțul și cu toate cele. Și eu niciodată n-am fost eu. Mai ales că primul meu soț a fost primul meu iubit. Eu eram cu el din copilărie, noi am stat 17 ani de zile împreună și am pornit de la minus infinit. Eu n-am pornit numai odată de la minus infinit. Eu și acum am pornit de la minus infinit. Dar este cu totul și cu totul altfel atunci când cineva știe ce-ți trebuie fără ca tu să deschizi gura. Adică te vede că ți-e fric, te vede și ți-a dat o haină. Pe când așa, poate că de multe ori trebuia să rostesc și poate că nu mă auzea. Și atunci trebuia să fii soldatul ăla, cum am zis, de piatră, să poți să treci în toate. Dar viața mi-a oferit acum posibilitatea să pot să fiu eu. Și ești tu? Da. Sunt eu. Așa cum sunt eu. Și am renunțat la foarte multe lucruri și sunt împăcată că am renunțat la lucruri și mi-am acceptat și durerea pentru că știu că trebuie să fie acolo și de multe ori mă gândesc și cred că așa este, nu știu, știi cum e, ce simte o mamă nu prea are cine ce să spună, dar cred că ceea ce s-a întâmplat cu Dani a fost un sacrificiu din partea lui. Sacrificiu pentru cine? Pentru o karmă. O karmă de neam. Crezi în așa ceva? Și crezi că prin sacrificiul lui... Dacă s-a rezolvat ceva? Da. Adică ce simt eu? Ceva? Sunt două care vin odată pe partea tatălui și o dată pe partea mamei. Adică o dată pe partea bărbătească și o dată pe partea femeiască. Tot ce a fost pe partea bărbătească s-a rezolvat. Ce a fost pe partea femeiască nu s-a rezolvat. Deci ce îmi spui acum mă cutremură... Și nu înseamnă neapărat, deci nu vorbim neapărat de un sacrificiu al vieții. Vorbim despre niște lecții care trebuie să le învățăm. Am înțeles că nu vorbim doar că aici s-a întâmplat un lucru foarte tragic. Dar sunt niște lecții pe care trebuie să le învățăm. Și cred că asta pe parte femeiască este al meu. Eu sunt oaia neagră. Eu nu pot să spun în acest moment exact, dar vezi tu, eu am aflat foarte târziu. Venirea mea pe această lume, deci eu ca să exist ca ființă, a fost
de niște șanse de 0,0 atât de mult eu a trebuit să fiu, încât nimeni nu-și poate imagina. Nu pot expune și detalia chestiile, dar atunci când vrei un copil, știm cu toții cum să fac copiii, da? Da. Ok, la mine nu a fost așa. Eu atât de mult a trebuit să fiu încât nimeni nu poate să-și dea seama. Nu știu, cum vreodată aș putea să exprim. La un moment dat m-am gândit să scriu ceva, dar este greu să explici niște cuvinte frumoase, niște cuvinte... Dar eu am ceva foarte important. Deci eu a trebuit să fiu neapărat. Și a trebuit să fiu neapărat în familia aia și a trebuit neapărat să trec prin toate cele și să fiu hăituită 17 ani. Tu îți dai seama că eu, și nu știu mulți, de fapt toți cei din oraș știu că eu, ca să fiu cu primul meu soț, Așa. eu am fost bătută De cine? de părinți și am fost bătută cu lanțul de la câine. Tu vorbești serios. Da. Și am fost bătută cu lanțul de la câine pentru simplu fapt că aveam vreo 18 ani și ce faci la 18 ani când o fată cu un băiat se iubește? Sex. Da? Exact. Și pentru aia. Și atunci eu am plecat de acasă. Eu am terminat clasa 12-a la fostul meu soț. El era cu un an și ceva mai mare ca mine. Terchea-berchea amândoi, condiții zero, dar mi-am terminat clasa 12 acolo. Deci, eu a trebuit să trec prin toate astea. Nu știu dacă cineva înțelege. Nu sunt ca scuze. Sunt persoane sceptice care îmi zic, nu, încerci să găsești scuză ca să nu iei razna. Nu, dar gândește-te că însăși venirea ta pe lume să fie de 0,0 șanse, și am să-ți explic în particular dacă vrei ce înseamnă, și apoi să înțelegi de ce eu a trebuit să trec în toate astea și de ce acum, da, mi se pune unul de gât și îmi joacă lacrimile, dar nu plâng pentru că e lecția mea. Și când am zis că o parte s-a rezolvat și că urmează cealaltă, Dar mai discutăm foarte puțin de subiectul ăsta și apoi vreau să aflu despre tine exact, terapeutul din tine și cum ai ajuns să faci ce faci și cum ai ajuns ceea ce ești acum. Zici că nu plâng pentru că asta e lecția mea și trebuie să o duc eu și asta e sacrificiul meu. Te-ai gândit oare că faptul că îți suprimi lacrimile și plânsul nu e bine? dar am momentele mele și știu când și unde. Și știi de ce te întreb? Îmi aduc aminte foarte bine că ne-am văzut în urmă cu, cred că să fac 3 ani. Cu siguranță să fac 3 ani, suntem în mai. Tot cam așa a fost. Tot cam așa a fost. Am venit la tine în cabinet și m-ai rugat să-ți fac un pic de terapie pentru că erai dezastru. Deci, din punct de vedere energetic, erai dezastru. Țin minte că ți-am făcut și am plecat de la tine și ți-am zis, nu știu ce ai avut, dar cu siguranță ai avut ceva foarte, foarte urât, pentru că 2 săptămâni după acel eveniment am avut o constipație foarte urâtă. Atunci țin minte că ai reușit și ai plâns un pic, dar te-ai oprit pentru că după ce am terminat terapia ți-a venit clienta. Nu crezi că ar fi bine din când în când să te mai eliberezi? Ok, faci un sacrificiu. Dar nu crezi că ar fi bine să te mai eliberezi un pic? Dar pentru mine eliberarea nu înseamnă neapărat să plâng. Adică am momentele mele când plâng, crede-mă că știi cum e, încă suntem cu chestiile astea ritualice, cu pomeni, cu împărțit, cu... Plus că
N-ai cum să nu plângi când mă întâlnesc cu colegi de-ai lui când... Am momentele mele când plâng. Dar modul în care am reușit să mă golesc, ca să zic așa, să nu mai țin tensiunea, sunt altele. Am trecut totul prin creativ. Adică la mine tot așa zisul ăsta ADHD, de acolo este. În momentul în care simt așa, pac, trec pe partea cealaltă. Bun. Și totul transform. Ok. Dacă îmi spui că totul transformi, vrei să-mi schimbăm subiectul un pic și să-mi spui cum transformi tu toată energia asta ta și tot sacrificiul ăsta al tău în creativ? Vreau să-mi spui, te rog, acum, cum te-ai decis, ne întoarcem un pic în spate, să mergi spre campionate? Vreau să ne spui, să-mi spui, dar să ne spui și nouă și celor care ne ascultă, dacă ai participat sau ai fost doar ca jurat. Eu te știu doar ca jurat. Și să-mi spui cum sau ce a însemnat pentru tine faptul că soțul tău a fost lângă tine aproape non-stop. Campionatele m-au atras datorită terapeuților internaționali care erau acolo și voiam să fiu în preajma lor și să văd diverse tehnici. Iar soțul a trebuit să meargă cu mine pentru că îi place să se plimbe și trebuia să merg foarte mult cu mașina singură. Și prima ieșire, ca să zic așa, pe care am făcut-o a fost într-o tabără undeva în creierii munților, unde nu aveam semnal. El era acasă cu cel mic și a fost foarte, nu știu, devastat, așa că nu putea să vorbească cu mine când voia să ia legătura și am zis ok, data viitoare mergi cu mine ca să vezi ce se întâmplă. Devastat sau Era gelos? Cred că și ăla, îți dai seama că și ăla n-are cum, eu nu știu cine nu fi gelos. Vreau să-mi spui, ca să înțeleagă și telespectatorii noștri, ce înseamnă un campionat și ce înseamnă o întâlnire a terapeuților la un campionat. Adică vreau să înțeleagă partenerii noștri la ce să se aștepte când noi terapeuții mergem la o întrunire de așa învergură. Cum ți-am zis, prima oară am avut o întâlnire, o tabără, unde am fost peste 30 ceva de terapeuți din toate colțurile țării. Stai seama că e chestia aia să socializezi, să vorbești, să-l întrebi, tu ce faci, bă, ăla face mai bine masajul facial. Un fel de team building al terapeuților? Nu chiar, că în team building să fac prostii. Dar, știi, e chestia să vorbesc, să mă împrietenesc, tu de unde ești, tu ce faci și încep discuții de la ce tip de masaj faci până la ce formă legală ai la cabinet. Te întrerup? Ai zis o chestie. Nu că în team building se fac prostii. Dar de unde știu eu, de exemplu, că soțul tău și tu pleci într-o tabără a terapeuților, că într-o tabără a terapeuților nu se fac prostii? Păi dacă vrei poți să faci cu soțul de mână acum. Păi, explică-mi. Poți să zici că te duci la cabinet și aterizezi la... Asta e perfect normal, că se poate întâmpla oricând, dar... Asta este o problemă a tuturor celor ce sunt terapeuți. Ideea este că ca să spargi misterul, trebuie să-l iei cu tine sau să o iei cu tine. Și să ții acolo să plictisească până nu mai poate. Pentru că asta se va întâmpla. Că nu știe pe nimeni, nu are nimic în comun cu ceilalți, tu vei fi în continuare very happy să stai de vorbă și cu și va sta ca cucu. Se întâmplă din asta, dar până nu iei omul să-i scoți ideea din cap, n-ai ce să faci. Așa s-a întâmplat cu voi? Așa s-a întâmplat. După tabără zic ok, mergi cu mine. Dar vezi tu, eu am făcut niște cursuri pe la Sibiu și la fel trebuia să ajung și de 2 ori pe lună. Și l-am luat cu mine. L-am luat odată, l-am luat de 2, bineînțeles că s-a plictisit, dar sta la cazare, cât eu eram la curs, pentru că nu ai ce să faci. Cursul e vineri, sâmbătă, duminică. Ajung acolo vineri, capiu, te duci la curs, când pleci, ești zombie. Mănânci și te bagi la somn. Că ne strângem la o cazare și mai apucăm să stăm de vorbă, la o țigare, la o cafea, atât, că mâine dimineața o iei de la loc.
Dar l-am luat și am învățat, știi? Și am să obișnuise și mergea, că știa unde să ducă, știa ce să facă. Am mai găsit că mai erau fete care mai veneau cu soți sau prieteni și începuse și eu asta am avut noroc, că lui place să se plimbe și să se bage în seamă, adică e mai comunicativ. Pentru că am colegi care n-au reușit nimic. Deci n-au reușit nimic. Soția a luat-o și a zis: hai iubita mea cu mine să vezi ce. Și nu-mi place mie de ăia, nu-mi place acolo, mă plictisesc. Deci n-a vrut nici să stea cu el, nu a vrut nici acasă, că mă înșel cu toate gagicile. Eu am avut norocul să pot să împac. Dar vezi tu, după ce mergi odată de două, îl cunoaște pe ăla și pe ăla, e altceva. Aveam ore care stăteam la telefon, ore cu colegii și cu tine vorbeam la telefon. Mă mai întreba și eu: dar nu zice nimic? Nu, pentru că eu veneam acasă și spuneam: uite, el e nu știu cine și uite așa și uite așa. Și de multe ori vorbesc cu el ca și cum și el îl știe. Și apoi când ne întâlneam, era foarte ok și foarte natural. Dar ți-am zis, nu toată lumea are norocul ăsta. Depinde de noroc. Dacă nu, trebuie să găsești ceva să-i placă, nu știu. Ok. De ce ai început să mergi la campionate? Ai devenit jurat. Ai fost participant? Am avut o tentativă să fiu participant, dar am fost urcată pe scenă să fiu prezentator. Ca atare, debutul meu în campionat a fost de prezentator al campionatului, translator și apoi am fost jurat. Și m-am oprit pe aici. Pentru că vezi tu ce s-a întâmplat cu campionatele astea. Probabil unde înainte era doar un singur campionat, doar o dată pe an, era altfel. Dar cu timpul totul a început să se ducă către o altă direcție. Nu mai este chestia aia de să te simți ca într-un mediu terapeutic, într-un mediu profesionist. Dar cum te simți? Nu știu, totul este numai fonfleu, totul e numai, știi, facem ca la fotbal. Deja simți că e blat. Uite, te întreb. Eu n-am avut ocazia să ajung. Dar te întreb pe tine. Pentru că ai cochetat cu ele. Cum vezi tu campionatele de acum? Că e campionatul balcanic, că e campionatul european, că e mondial, că e campionatul nostru, că e... Deci, în primul rând, eu nu aș mai da voie ca toată lumea care visează campionat noaptea să facă campionat ziua. Adică sunt niște monștri ai campionatelor, să zic așa, pe care ar trebui să-i lăsăm în pace și să-și facă în continuare treaba. Pentru că una e să faci dintotdeauna și să știi, ai niște relații, ai niște cunoștințe. Mă avantajează și pe mine ca participant să vin la campionatul tău, pentru că vine să mă evalueze o somitate internațională, și alta e toată lumea face în sala de sport, mai are să facă în grajdul bunicii. Și aici s-a pierdut. În același timp, oamenii nu mai știu unde să ducă. Mulți am văzut că preferă să ducă la de-astea mici organizate peste noapte ca să ia o medalie. Păi da, dar medalia ta n-are nicio valoare. Absolut nicio valoare. Da. Decât 15 lei. Păi da, asta o știm noi. Dar sunt mulți clienți care, în momentul când vin la mine și văd că pe peretele meu... Dar ce te costă și pe tine să te duci să-ți iei de la Decathlon 10 medalii să ți le agăți acolo? Te costă 15 lei bucata. Ori 10 e 150 de lei, îți spun eu. Ăia habar nu au în ce campionat. Deci eu cunosc persoane care s-au dat campioni mondial, internațional și nu știu ce și ei nici n-au participat acolo. Dar zice, domnul campion, ce te costă să spui dacă tu crezi că aia îi atrage pe ei? Sau mai era o modă într-un timp să umbla cu talangile la gât. Ce te costă? Nimic. Ideea, știi care este din campionatele astea? Cum te simți tu? Mulți se duc, au nevoie de validare. Păi una este să mă valideze cineva cu experiență, care cu timpul, reține, cu timpul a devenit și trainer și ce crezi, cu timpul după ani de zile și-a creat o terapie proprie, o semnătură proprie
Și alta e să mă jurizeze cu Anamița biciclista care, în afară că face 2 masaje pe săptămână, mai face unghii și pune bigudiuri în păr. Uite, referitor la asta cu jurizatul, țin minte și acum că în 2023 am făcut cursul meu de scaun cu Elvira și urma campionatul. Urma campionatul în Italia, la care m-a rugat să particip și zice vii direct pe scaun și la masajul terapeutic, pentru că acolo te bagi și acolo știu că Te pricepi tu. da. Vezi? Una e să spună cineva Da. pe ce te pricepi. Adică mi-a spus din start, te duci acolo. Pentru că, revenim, Elvira Gentile cine este? Ce palmares are Elvira Gentile? E una din cei mai tari terapeuți la nivel mondial, Are o asociație, Da. are un campionat Și- propriu, adică e cineva. unul din cei mai tari traineri în domeniul masajului din Și atunci din îți lume. convine să fie evaluat de unul ca ea? Îți convine. Siguranță, da. Și ca ea să iei pe toți, dar nu să ai pe, nu știu, mulți să știi că nu știu nici ce note să dea, nici... Și iar este discutabil cu evaluarea, cu notarea, cu punctajul, sunt discutabile astea. Ai renunțat la AMTC. Te-ai decis să-ți duci toată energia spre cabinet. Spune-mi, te rog, ce terapii faci la cabinet? Ce tipuri de masaje? Păi, clasicele, relaxare terapeutic, reflexoterapie, drenaj limfatic și apoi masaj de bebeluș, de femei însărcinate, facial, tot ce înseamnă ritualuri de astea, pietre calde, pietre de sare, herbal balls și am ajuns un pic și în zona asta emoțională energetică. Am și niște ședințe ale mele, semnătură proprie le numesc eu recalibrare emoțională energetică. Bun. Vreau să-mi spui, ai cabinetul în Giurgiu. Mi-ai spus tipurile de masaj pe care le faci. Ce clienți sau ce pacienți ai și dacă îți duci toate aceste masaje, adică ai clienți pentru toate sau doar pe anumitari? Păi, să știi că eu am renunțat la partea masculină. Oh! De ce? Cred Vreau că să-mi explici. Că un an jumate, 2, ceva de genul. Deși inițial când am terminat cursul am zis că și bărbații au nevoie de masaj mai mult decât femeile. Dar se pare că nu toată lumea înțelege ce înseamnă masajul și mai ales când îți faci reclamă ca femeie, ei înțeleg altceva. Și am primit niște mesaje mai dubioase pe WhatsApp într-o anumită perioadă și am anunțat de atunci, ok, eu nu mai fac masaj bărbaților pentru a evita chestiile astea. În schimb, singurii bărbați pe care îi accept sunt, eu știu, soții clientelor mele, frații, adică ce vine pe recomandare de la cliente, și nu fac masaj de relaxare bărbaților, doar masaj terapeutic, adică merg doar pe partea asta de recuperare, să zic așa. În rest, masajul de relaxare se ocupe oricine. Dar am bebeluși, am fost și pe acasă pe la bebeluși, și recuperare la bătrâni și multe. bun. Mi-ai deschis o cutie a Pandorei și nu te las că... De ce nu faci masaj de relaxare bărbaților? Hai, am înțeles că ai primit niște mesaje. Pentru că este interpretat altfel de către aceștia, cel puțin de către ceea ce se află aici pe zona Giurgiu, și atunci prefer să nu fac. Pentru că nici eu nu mă simt, știi cum e, nu știu dacă ți-a venit vreodată un pacient, un client care a venit forțat la tine la masaj. Nu te simți nici tu confortabil când îi faci. Deci în timpul ședinței parcă știi, îți vine să fugi de acolo, nu știu, e... Și atunci nu. Ce se întâmplă? Noi ca terapeuți, atunci când practicăm actul ăsta
deci masajul sau orice terapie facem, noi trebuie să fim bine cu noi, să fim bine în pielea noastră, pentru că transmit. Să putem dacă da eu energie sunt rău, dacă mie nu-mi place de tine, dacă eu îți fac ție forțat, dacă pe mine mă doare capul, dacă eu vin cu niște probleme de acasă, nu o să se întâmple actul ăla terapeutic sub nicio formă. Și atunci prefer să nu fac. Sunt eu mai safe, mă simt eu mai bine și chiar m-am obișnuit în chestia asta. Momente în care ai simțit că acel bărbat de pe patul tău de masaj a venit pentru altceva? Îi simt de la telefon, Gabi. Deci nu mi s-a ajuns până în cabinet pentru că cred că nu reacționam ok. Dar îi simt de la telefon și simt foarte bine și niciodată nu m-am înșelat. De multe ori am încercat să mă testez pe mine, adică l-am văzut, nu pot să-ți dau un tipar exact, dar îi simt. Și am acceptat pentru tot la fel, era soțul lângă mine, că bă, dar zice, tu ai ceva, nu... Zic, uite, că ai zis, tu pe ăsta ți-l iau. Zic, ți-l iau, dar eu îți arăt că nu vine, pentru că știu cum să vorbesc cu el și cum să-l chem. Și așa a fost. Adică îi știu deja și pe aia care nu vreau să vină. Cum? Nu pot explica chestia asta. Și așa, ca să nu mai trec pe filtrul ăla, pur și simplu nu mai fac. Ok, nu faci tu. Dar le recomanzi terapeutelor, masozelor, că nu toată lumea e terapeut, că se generează foarte mult, tot zic acum că sunt terapeuți. Femeilor care fac masaj, le recomand să nu facă masaj bărbaților ca să nu se ducă într-acolo, adică spui că ar fi mai bine să se delimiteze, să pună un perete ca să nu mai ajungem în ideea că... Cred că 80% din colegele noastre nu fac masaj bărbaților. Și apoi mai există o arie de fete care fie sunt foarte mult pe partea de kineto și merg... Vezi, tu trebuie să fii într-o zonă safe. Dacă fata, spre exemplu, este o fată atletică, dacă vorbim de kinetoterapie, automat ăștia fac foarte mult sport. Da. Și aici ea merge într-o zonă de fitness, de... Știe, ăia deja o știu, adică n-are cum să ajungă la altceva. Ideea e că la un moment dat o să-ți dai seama singură. Eu nu le recomand nici să facă, nici să nu facă. Ți-am zis, ideea mea de la început a fost ei au cea mai mare nevoie. Și ce crezi? Cel mai mare tips de la bărbați în ei, nu de la femei. Dar dacă tu nu rezonezi și nu ești ok, poți să renunți și rămâi pe partea cealaltă cu fetele. Păi și în situația asta ce facem? Fiecare face ce simte. Ok, te întreb, că știu că o să ajung acolo, știu că între timp ai făcut o asociație în care promovezi terapiile complementare, în care promovezi masajul, dar și alte terapii care duc în partea asta, nu neapărat medicală. Ce facem? Pentru că sunt foarte mulți bărbați care, deși au nevoie, că și bărbații au nevoie de relaxare, de detenționare și așa, nu vor la bărbați. Pe aici iar este o mentalitate greșită a clienților. Ce se întâmplă? Dacă mie mi-este rău și mă duc la medic, pe mine nu mă interesează cum arată medicul ăla, dacă e un bărbat înalt, că nu intri acolo și zici vreau să mă trateze un doctor 1,90, pătrățele, abdomen, să aibă și bani și mașină, că nu-l iau acasă. Păi pe mine mă interesează să mă trateze cineva să-mi rezolve problema, că e femeie, că e bărbat, nu contează. Aici, din start, este ușor, fără să-și dea seama, e categoria de bărbați care se duc spre ceea ce spuneam eu. Că ei, dacă ar avea o problemă și ar vrea relaxare, zice, ok, accept orice. Dar cum să-mi spui tu mie, spre exemplu, la 130 de kilograme, 1,90, tot numai mușchi, că vrei relaxare de la una de 50 de kg? Nu simți nimic, mai bine iei o frunză și îți faci așa. Corect. Ție îți trebuie masaj sportiv, faci sală, faci sport, îți trebuie masaj sportiv, ești gras, burtos, iar ce să-ți facă o fată? Ție îți trebuie masaj de la un bărbat. Acum, relaxare, păi unde te gândești? Mă relaxez că vrei să-ți pună mâna în altă parte, probabil, sau că până la urmă ce-ți face un bărbat terapeut, îți face și o femeie terapeut. Care e ideea? Iar revenim într-o chestie, că a mai zis cineva, e vorba de energia pe care o transmite. Băi, nu toată lumea crede în energii.
Da? Vrem sau nu vrem, nu toată lumea crede în energii. Când tu ai o problemă, că și medicul îți transmite energie, știi? Dar tu când ai o problemă, te duci să-ți rezolve problema. Ăla din start are energia vindecătoare, dacă o luăm așa. Nu mai stăm că e bărbat, că e femeie, că vezi, Doamne, ar merge mai bine la bărbați să facă femeile și la femei să facă bărbații. Nu, îți face cine ai nevoie. Te doare, te duci și îți faci, că ăla de-aia este terapeut. Dar, iar, e o chestie foarte tare și legat de energii, contează intenția celui care îți face. Că dacă este bărbat și, fără să vrea, se gândește la altceva, intenția și energia lui pe care o transmite, ajunge să-l hăcuiască pe el sau o hăcuiește pe ea. Înțelegi? Adică nu te simți bine, nu mai are același efect. Iar bărbații ăștia care spun că nu vor masaj de la alt bărbat, e clar că intenția lor nu este cea care trebuie. Ăla vine săracul și-și face treaba, dar poți să faci masaj la masa de masaj că nu iese nimic. Cam mai e senzația. Sunt niște clipuri da, unde să fac... Da. Bun. Spuneai că faci masaj în special femeilor, soților, dacă vin pe recomandare. Și am și clienți de-ai mei foarte vechi, adică am domni care sunt domni de mult timp. Nu neapărat că vin mereu, dar atunci când au oamenii nevoie, știu, sunt ok, nu fac numai la femei, dar să știu cu cine am de-a face, să știu că este... Chiar are nevoie în primul rând de terapia respectivă, nu vine... Ai avut printre clientele tale doamne sau domnișoare care au vrut și altceva? Nu. Nu. Bun. Ți-am zis, eu am o chestie, eu îi simt pe ăștia, nu știu dacă e bună sau e rea și nu știu dacă cineva poate să mă înțeleagă. Am un filtru foarte puternic. Și până acum n-am întâlnit nici... Ți-am singura chestie, asta a fost niște mesaje de la bărbați, dar în rest nu. Spune-mi, te rog, lumea te găsește doar aici, la cabinet, deci mi-e foame. Sau te și deplasezi la domiciliu? Depinde. Am avut bătrâni la care am mers, am avut copii, depinde și de timpul meu. Depinde foarte mult. Nu sunt de acord cu persoanele care din comoditate vor să mergi la ei, pentru că nu mi oferă spațiu să pot să-mi desfășor cum trebuie activitatea. Și atunci prefer să ne întâlnim într-un loc... Ca să înțeleagă, vreau să-mi explici, ca să înțeleagă cei care ne vor acasă. Da, ai nevoie de un spațiu, da? Adică am fost, în primul rând că trag de o masă de 14 kg. Ești norocoasă, bine, eu am 20. Așa, trag de o masă de 14 kg plus ce-ți mai e la tine, toate cele. Nu să ai întotdeauna toate cremele, că cine știe ce găsești, că nimeni nu spune exact ce problemă are. Și acolo nu unde să întinzi masa de masaj. Sau ce crezi, când întinzi mâna, dă-mi perete. Nu e... Și ăștia care sunt foarte comozi și nu vor să deplaseze, nu înțeleg. Pentru că una e când îi oferi un ambient și alta, da, am mers bătrâni care aveau probleme de recuperare, nu îi trebuie ambient. Nu îi trebuie, ăla e pe recuperare. Păi ea nici nu-i mai urci pe masă de multe ori, pentru că majoritatea erau nedeplasabili și trebuia să faci recuperare. Dar iar, cât să ceri la un bătrân? Că nu se face primăvară cu o floare, nu mă duc și fac o ședință și i-am rezolvat nici măcar 50% din problemă. Cât să-i cer, ce să-i fac, că e motorina ta, e timpul tău pierdut. Și aici vin niște chestii, știi? Și aici ajungem la episodul în care am vorbit Și uite așa, știi, e un carusel. Așa că prefer să avem un spațiu special adecvat unde să ne întâlnim și să facem terapia așa cum este ea cap-coadă, unde să nu fii deranjat, să ai o atmosferă. Cât de mult îți place ceea ce faci? Care dintre toate pe care le fac? Că fac foarte multe și îmi plac toate. Cât de mult îți place această terapie a masajului? Îmi place foarte mult. Dar să știi că am descoperit de câțiva ani
că mă duc într-o altă direcție decât asta Băi, terapeutică. Eu știu despre tine că tu pe lângă masaj, pe lângă fizio și ce mai faci la cabinet, știu că mai ai și altă pasiune, adică știu că într-un fel sau altul te mai susții din ceva. Am și eu acasă, știu că faci niște săpunuri terapeutice sau... Și balea, și alea tot au povestea tot din... și alea au povestea lor. Încep tot din dermatita mea pe care am dezvoltat-o, că tot la fel căutam ceva ce să folosesc și am creat tot așa unul special pentru terapeuți, este de protecție, îi spuneam eu. Și veneau și mă întrebau, cum adică protecție? Păi e de la protecție microbiană până la protecție energetică. Chiar am rețetat de un săpunel de acest fel. Și am mai făcut pentru diverse ocazii, de luna martie, de ziua îndrăgostiților. Da, cochetez cu chestiile astea, îmi plac foarte mult și iar au venit din utilitatea lor. Nu a venit din altceva, ce să fac eu. Aveam nevoie și atunci mi-am făcut pentru mine și am făcut și pentru alții, că eu așa sunt. Am vorbit zilele trecute și vorbeam de uleiuri. Te-ai gândit cumva, pentru că am văzut că ai făcut săpunuri, te-ai gândit cumva să-ți faci brandul tău de ulei, ca să nu mai stai să cumperi? Da? Da. Serios? Da. Și am aici 4 arome. Deci deja Deja le-am făcut în faza de testare și urmează la urmă să văd pe care lansez, pentru că e vorba de... Cum pe care nu le lansezi pe toate? Nu. Pentru că e vorba de foarte mulți bani să pot să lansez 4 arome. Dar am 2 care sunt foarte... Bineînțeles, uleiurile astea pe care eu le-am gândit, rețetele astea, mă reprezintă în totalitate. Vor fi niște uleiuri ritualice, spa. Nu vor fi niște uleiuri... Să le folosești de zi cu zi. Da, nu vor fi niște uleiuri, eu știu, de terapeutic, masaj terapeutic, anticelulitic sau așa. Nu intrăm pe partea asta medicală. Sunt niște uleiuri ritualice, spa. Ele sunt sub semnătură, nu știu dacă ai văzut clipul nostru, că n-ai putut să vii la deschidere, sunt sub semnătură Serchet Benu. Există povestea pe canalul de YouTube al nostru, Serchet Benu, care este povestea mea. Am văzut videoclipul, n-am apucat să-l deschid din, ca să zic așa, din, nu știu cum să mă exprim, n-am apucat să-l deschid, te rog să mă ierți. Nu e nicio problemă, ai timp să-l vezi. Dar la urmă o să vezi că tot ceea ce ți-am povestit eu acum se aseamănă cu aia. Serchet este, și Serchet și Benu sunt niște arhetipuri egiptene, de fapt. Serchet este zeița Scorpionului, care prin propriul venin vindeca. Și vezi tu, până la o anumită parte a vieții mele, eu sunt Serchet, sunt și zodie Scorpion și așa că merge... Și știi că Scorpionul este pasărea Phoenix. Și eu de foarte mult timp sunt așa pasionată de Phoenix, am și un tatuaj cu Phoenixul. Și atunci Benu este o pasăre, tot egipteană, este Phoenixul lor, dar nu este același desen. Și Serchet Benu asta înseamnă. Și uleiurile sunt semnătura asta și atunci o să vezi că un ulei este un pic mai dur și unul este un pic mai fresh. De aici vine și ideea ta cu Phoenix, de la brandul tău. Da, aici vine Phoenixul. Phoenixul este totemul vieții mele. Pentru că în 41 de ani, hai să zicem 41, să zicem în 20. În 20 de ani am căzut de atâtea ori și m-am ridicat de atâtea ori încât nici eu nu mai știu. Practic, la un moment dat am ajuns, dacă se realizează ceva foarte ușor, să aștept, ok, unde vine să mă lovească. Pentru că asta sunt eu și așa am fost mereu. Și de-aia Phoenixul e al meu. Phoenixul l-am avut și l-am în continuare și pe firmă. Firma mea Holistic Purple Phoenix Center. Holistic, tratăm partea holistică. Purple este al băiețelului meu, al lui Dani, și este chiar semnătura lui pusă. Acolo am păstrat, au reușit cei ce mi-au făcut roll-up să-i păstreze intactă semnătura. De aici vine și movul de la podcast. Lui. Purple și am Phoenixul meu.
Că asta sunt eu și suntem amândoi. În general, vezi tu, toate astea au venit pentru că el așa mi-a zis. Ultima oară când mă aflam cu el în spital în Italia, că noi a trebuit să ajungem acolo, să facem o intervenție chirurgicală care de fapt nu era necesară. Și a trebuit să ajungem acolo doar să ni se pună un diagnostic. Și atunci s-a aflat că avea o boală imunitară genetică, Behcet se numește, cu care se poate trăi, dar la noi în România nu știe de acest lucru. În Turcia se întâlnește la orice pas această boală și tratamentul este în tandem cu ce crezi? Cu homeopat. Da, și când eram în spital atunci, trebuia să revin în țară. Îl aveam pe cel mic lăsat cu soacra și cu soțul și chiar el asta mi-a spus: du-te și fă ceea ce-ți place. Du-te, mami, du-te și fă ceea ce-ți place. Ne-am întors undeva prin mai, a trebuit să la sfârșitul aprilie ne-am întors ca să fie acasă de 1 mai și el cu prietenii și în iulie a decedat. Deci de acolo vine tot. Mov și Phoenix și toate cele. Wow! Te-ai decis, după ce ai făcut centru și brandul cu Holistic, Phoenix Holistic Purple Center, am schimbat cuvintele, te-ai decis într-un final să faci o asociație. De ce? Și aici vreau să vorbim un pic, să-mi spui de ce și ce reprezintă asociația și vreau să-mi spui ulterior ce mai ai de gând să faci cu viața ta, că până acum m-ai dat, adică m-ai întors pe toate laturile posibile. Vezi tu, cum spuneam, am avut experiența de asta într-o asociație și am văzut ceea ce lipsește și am înțeles ceea ce au oamenii nevoie și ceea ce nimeni nu face. Sunt foarte conștientă de faptul că trăim într-o lume materială și avem nevoie de bani. Cu toții avem nevoie de bani. Am fi ipocriți să spunem că nu avem nevoie de bani. Dar banul vine atunci când ai o stabilitate. Atunci când îmi creezi un mod prin care banul să-mi vină mereu. Nu să-l ai decât odată. Mulți se bucură să câștigi acum, știi cum, pe aia, să prostim proștii. Știi? Prostim proștii. Ai prostit azi și cum ai mai prostit o dată, ok, mai prostit de 2 să-mi fie rușine, a 3-a oară nu prea mai merge să mă mai prostești. Multă lume, indiferent că vorbim de cursuri, vorbesc de lumea terapeuților în general. Toți se gândesc ce să facem astăzi ca să facem bani. Am venit la tine la curs, am văzut cursul, mă rog, eu nu ți l-am aplicat, eu nu știu să fac, eu nu am exersat, dar mâine mă duc să scot și eu curs despre ceea ce am învățat la tine, ca să vând să fac bani. Cam aici s-a ajuns. În afara faptului că nimeni nu gândește ce fac eu cu acest terapeut. Ce înseamnă o asociație? Nu știu. Te întrerup că sunt primul podcast, nu mi-a scris întrebările cum trebuie, te întrerup. Ai zis de curs și mi s-a aprins un beculeț. Zic bine, tu la Giurgiu faci cursuri? Da. Da, ce? Fac cursuri. Eu facem cursuri de calificare masaj în primul rând și o să dăm drumul în aceasta la prima serie. Suntem în colaborare cu o școală acreditată din București. Facem cursuri de masaj și, bineînțeles, cursurile de specializare. O să lansez și eu un curs, dar nu știu când. Mă așteaptă foarte multă lume, cărora le-am fluturat pe la nas, dar încă nu e gata, nu e să fie. Și cursul ăsta de specializare, cât durează și dacă ne poți spune și ce costuri are? Cursul de calificare? Da. Durează aproximativ 7 luni de zile. Voi învăța masaj de relaxare, masaj terapeutic, masaj reflexogen și în premiere sunt singurii care și-au păstrat și drenajul limfatic. Wow, pentru că știu că drenajul limfatic se face în extra. Da, l-au scos ca să facă bani. Ei sunt singurii care l-au păstrat.
Prețul cursului este de 5.000 de lei, dar pentru că suntem în Giurgiu, am reușit să stabilim împreună cu școala respectivă să oferim posibilitatea celor ce se înscriu de a-și plăti așa cum pot ratele, astfel încât la finalul fiecărui modul, care durează undeva la 9 săptămâni de zile, să-și termine de achitat modulul. Modulul este în jur la 1.800 de lei. Ideea asta e să nu rămână, pentru că ce se întâmplă? Mulți nu mai vor să continue și atunci când a terminat modulul, dacă mai vrei să continue, îi da banii pe modul, ți se dă o diplomă de participare. Deci să înțeleg că cursul ar fi cu totul undeva la 5.000. 5.000 de lei. Iar dacă faci per modul, te-ar duce mai mult. Dar în așa fel încât ai terminat modulul, adică, dau un exemplu, eu vreau să fac doar masaj de relaxare, să nu învăț suedezul. Da, dar vezi tu ce se întâmplă? Că dacă te duci la Registrul Comerțului, ăla, s-ar putea să-ți accepte, s-ar putea să nu-ți accepte, să-ți faci o formă legală astfel încât să faci masajul. Dar nu mai ai timp când să mai faci terapeuticul. Eu asta le explicam și celorlalte grupe, cum am 3 grupe de cursanți. Fă acum, că tot te-ai înhămat în oră, că timpul trece, vorba aia, leafa merge. Când termini și tu ți se dă o diplomă unde ești maseur acreditat și pe suplimentul descriptiv ai toate, că mai ai bani, că nu mai ai bani, că mai ai timp după aceea să mai faci ceva, bine, dacă nu, tu poți să faci reflexoterapie, tu poți să faci masaj de relaxare, tu poți să faci drenaj limfatic, poți să faci masaj terapeutic, adică ai 4 servicii. Nu, vreau să înțeleagă oamenii că, ok, nu-mi permit doar 1.800 de lei, dau un exemplu. Dar cu acei 1.800 de lei ai luat diploma de masaj de relaxare, dar cu ea nu te poți duce la Registrul Comerțului pentru că nu ți-o acceptă. Spre exemplu, uite, reflexoterapia îți dă o diplomă de participare, nu este o diplomă de calificare, pentru că nu există în codul COR, nomenclaturul muncii, nu există reflexoterapeut. Că nu e. Nu există, există maseur. Ori ești maseur, ori nu mai ești. Maseur trebuie să ai tot trebuie să le ai pe toate. Dar e greuț. Și de specializare ce faci? Și de specializare tot ce ține de masaj. Anticelulitic, facial. Dar am unul pe copt tot din experiența vieții mele. Eliberarea nodurilor emoționale energetice prin medicina tradițional chinezească. Este un pic pe partea emoțională, l-am scris, este imens. M-am gândit să lansez ca și carte, dar oamenii nu vor înțelege dacă nu-l țin ca și curs. Și te oprește să-l faci? Ce mă oprește? L-am făcut, dar nu l-am terminat. Încă nu e timpul, cred că, să-l scoată. Știi de ce? Contează foarte mult energia oamenilor pe care o simți. Momentan oamenii nu sunt pregătiți. Uite, ei nu înțeleg nici partea asta cu asociația. Deși le tot prezint și spun, eu vreau să mă ocup de tine ca terapeut. Noi avem, cred că suntem singurii care ne batem în cap cu terapeuții. ADul, promovează-l, fă-i posibilitatea să organizeze cursuri. Suntem singurii. În rest, majoritatea ce face, ți-a luat bani, ți-a pus o poză pe un site și la revedere și un praz verde, te lasă în pace. Te mai cheamă la evenimente unde tu trebuie să plătești. Sunt ok astea. Dar dacă tragi o linie, cum spuneam, eu m-am gândit, dacă eu trag o linie și vin la evenimentul tău, la evenimentul ăluia, la mine în cabinet cine lucrează? Nimeni. Factura, chiria vine. Asta dacă nu ai norocul să ai o firmă, un cabinet mai mare sau un salon mai mare, să lucreze alții pentru tine și să-ți permiți să te duci. Da, dar nu toți au. Da. Nu toți au. Că dacă ai cabinet și ai firmă, nu mai ai nevoie de asociație. Care este, de fapt, conceptul ăsta de asociație? Eu, prima oară, denumirea asta de asociație, am văzut-o când eram copil, la țară, la mamaia. Era asociația care sprijinea agricultorii, da? Deci, ăia sprijinea, le dătea ceva. Eu nu știu de când denumirea asta de asociație s-a transformat, de fapt, într-un SRL, am nevoie de bani, în donație, în nu știu cum să zic. Dar asociația asta înseamnă, eu vin la tine, vin cu ceva, vin cu un aport, dar noi împreună trebuie să creăm o comunitate unde să ne sprijinim, să mă ajuți cu ceva, nu doar să-mi iei. Aici este foarte greu, înțelegi? Pentru că oamenii terapeuții în general sunt foarte pățiți, sunt foarte trecuți prin multe chestii. Am nimerit deschiderea asociației și într-o perioadă în care
din punct de vedere financiar, ai văzut, numărul clienților s-a diminuat, e mai greu. Dar lupt și știu că o să fac treabă bună, mai ales că noi acum am pus la cale registrul terapeuților. Un registru unde vrem să creăm o masă critică, să ne ajute să putem să mergem către organele abilitate, să descriem toate lipsurile pe care le întâlnim în meseria asta de maseur. Da, că cealaltă... Nu mă interesează altceva. Eu vreau la maseur. Nu, eu mă refer doar la masări. Eu aici. Pentru că s-a transformat în ce s-a transformat, nu mai există profesionalism, nu mai există etică și s-ar putea cu timpul să ne trezim că nu mai putem să facem nimic. Mulți nu văd chestia asta, dar dacă ar privi un pic din afară, ar vede că asta este direcția totală. Toate troznelile, toate nebunile, eu nu sunt de acord cu troznelile sub nicio formă. De ce? Pentru că reprezintă un pericol. Și dacă ar fi fost atât de bune, le-ar fi făcut medici și ar fi fost învățate în facultatea de medicină. Eu cred în medici atât cât trebuie, pentru că ei fac 12 ani de zile medicină, 6 ani medicină, 6 ani rezidențiat și cred că ar fi fost foarte simplu unui medic să nu mai stea 4-5 ore în sala de operație, să facă tros, post și să te pună la loc. Și atâta timp cât eu n-am văzut niciun medic să facă chestia asta, nu știu cum Gheorghiță, care nu are idee de anatomie nici când e negru sub unghie, poate să spună că el rezolvă cazuri pe care un medic nu le rezolvă. Excludem partea că mai sunt și medici buni, mai sunt și medici răi, nu mă interesează asta. Eu vorbesc de medicină. Atâta timp cât ăla face o facultate 12 ani de zile, tu care până acum ai vândut semințe sau nu știu ce ai făcut, ai reparat mașini și te-ai trebuit să te faci masor, nu ai niciun drept să contești medicul ăla. Da, corect. Dar uite, te întreb, că sunt un pic cărcotași. Asta cu troznelile e o medicină alternativă venită poate din afară, așa. Avem și noi, asta o să tăiem, cam același lucru cu călcatul băbesc, e același lucru. Nu e același lucru. Hai să-ți explic. Deci, în străinătate... Asta o tăiem. Nu o tăiem, las-o. O tăiem. Deci, în străinătate, troznitul se face tot facultate. Da. E altceva. Ăla învață medicină. Deci ăla face anatomie. Sunt de acord. De-aia acolo este avizat. De-aia acolo se respectă. Pentru că ăla studiază. Face niște ani. Își stucește coatele, dă niște examene. Sunt de acord pentru că ăla trebuie să știe ceva. Pun pariu, deși nu știu sigur, dar pun pariu că ăia trebuie să aibă puțin noțiuni și de radiologie. Păi eu am văzut ăștia care se uită invers așa la radiografie. Nu, stai să ne înțelegem, ca să înțeleagă și ceilalți. Și în România se face, știu curs de, ce spui tu, troznit și așa, chiropractică, care se face 3 ani de zile, deci 3 ani de zile, 3 weekenduri pe săptămână, sâmbătă, duminică. Păi și tu crezi că tu dacă faci 3 zile pe săptămână, ești la fel cu unul care se duce la facultate? Nu. Vreau să zic că, adică eu sunt de acord și cu cei buni și cu cei răi și cu aia și cu aia. Vreau să spun că una e să faci 3 weekenduri pe lună, 3 ani de zile, și una e să faci cum să mai fac acum cursul de mă duc și fac osteopatie sau chiropractică o săptămână, am făcut un curs de 3 zile și gata, mă duc să Deci eu nu sunt de acord cu niciunul dintre ele. Și am să-ți explic de ce. Pentru că oamenii care participă acolo n-au noțiuni de anatomie. Anatomia nu o înveți de azi pe mâine. N-ai cum. N-au noțiune de imagistică. Ai perfectă dreptate. N-ai cum. Dacă îmi spui că 3 weekenduri pe lună se duce un medic, da, sunt de acord. De ce? Pentru că medicul are noțiuni de anatomie. A făcut, cum ți-am zis, 12 ani de zile facultate. Dar dacă, de exemplu, se duce un kinetoterapeut sau un fizioterapeută, atunci ești de acord? Nici ei nu au aceleași noțiuni. Să știi că și ei sunt limitați. Prin propria profesie, cum sunt limitați, și noi asistenții medicali suntem limitați. Da, și noi masorii, și noi fizioterapeuți. Suntem limitați și atunci nu e același lucru. De-aia nu este nici recunoscut. Da, vrei să faci lucrul ăsta? Te duci și faci facultate. Faci facultate în care stocești coatele. Sunt de acord după aia să vii să-mi spui tu mie că troznești, dar când vei
face facultate, ai să vezi că acea trosnitură face mai mult rău decât bine. Tu n-ai de unde să știi în momentul actual cum este coloana ta pe interior. Asta ai perfectă dreptate aici. Pentru că e posibil, da, cum zici tu, să faci mult mai rău, Și atunci, dacă eu am făcut chiropractică, osteopatie, ce am făcut și sunt medic, atenție, și tu vii la mine, eu ce o să fac prima oară? O să-ți cer niște investigații imagistice. Eu știu să citesc acele investigații și știu ce să fac. Și atunci stă altfel problema. Dar iar semnalăm cu steag roșu. La noi în ultima vreme foarte mult se dau că știu să citească. Și știi ce citesc ei? În momentul în care vii de la Bremeneți, să dă o foaie acolo de la radiolog unde a scris. Dar nu știe nici pe aia, citește, să mai uită pe ChatGPT, știu să citesc. Nu știi să citești nimic. Că de multe ori nici radiologul poate nu vede ceva. Altfel, de ce medicul când te duci la el îți scoate, să o prinde acolo și să uită pe ea? De ce scoate? De ce scoate filmul ăla? De ce îți cere CD-ul? De ce îți cere discheta? Depinde ce ți-a făcut, că sunt atâtea aparate. Nu stă să uite pe aia el, să uită acolo, cunoaște ce are de făcut. Și atunci ne-am asumat niște meserii și niște chestii care nu ne privesc și nu sunt ale noastre. Și fiecare ar trebui să stea cât este plapuma. Asta, ai perfectă dreptate. Și nu sunt de acord cu osteopatie și nici chiropractică să facă nimeni. Foarte mulți s-au dus la cursuri de chiropractică și ei nu știu absolut nimic. Știi ce fac? Se apucă și repetă niște denumiri de mușchi și vin la tine și flutură mușchi, așa că îl știe. Păi, dar mai mult de atât nu știi, nici la stânga, nici la dreapta. Crezi că dacă mă duc acum și iau un medic ortoped și le iau pe ăla, zim toate grupele de mușchi, ăla știe să mânească pe toate? Nu știe. Dar nu înseamnă că e prost. Nu, dar și dacă tu vrei acum să fii pătocilarul, să înveți și că vine cineva, doamne, vă doare mușchiul trapez. Păi ăla nu interesează. Că ție medicul nu spune ai probleme la trapez. Ăla se apucă și face treaba. Da, mă rog. Nu sunt de acord cu chiropractică și cu osteopatie pentru persoanele care nu au studii în medicină, respectiv care nu sunt medici. Bun. Dacă ar fi medici, ești de acord. Da. Adică să înțeleagă, să nu creadă lumea că ai ceva cu... Nu. Dacă nu e medic și nu are studii, nu sunt de acord. De ce? Pentru că nu are suficiente ore de anatomie. Deci nici la fizioterapeuți. Nu e la fel ca medic. Ok. Să nu uităm că un kinetoterapeut și un fizioterapeut lucrează la îndrumarea unui medic. Perfect. De acord. Hai. Și atunci, în cine am cea mai mare încredere? În medic. Ok. Gata. N-am înțeles. Prezinți în asociația ta, că sunt un pic cărcotaș, ți-am zis, terapii alternative cu care unii dintre noi suntem de acord, alții nu sunt, cu care medicina normală nu e de acord și știm foarte bine. Ce părere să aibă oamenii care ne privesc și dacă să dorească să vină spre terapiile alternative pe care noi le oferim sau e mai ok să rămână pe medicina normală? Deci, este foarte ok să rămână pe medicina alopată atâta timp cât au un medic care, să spun, le-a pus un diagnostic corect, un diagnostic care și lor li se pare corect, pentru că sunt mulți care zic eu nu am nimic și ăla a zis că am nu știu ce, dar vezi tu, tot ce înseamnă medicina alopată înseamnă chimic. Toate aceste chimicale sunt făcute și au fost inventate să trateze în mod rapid orice afecțiune a corpului. Ele vin țintă, dacă sunt date cum trebuie, vin țintă, nu, se duc pe cauză, da? E pentru ficat, merg direct pe ficat, dar pe lângă nimeni nu stă să spună că face niște deranj. Da? Mai deranjăm niște rinichi, eu știu, îți modific un pic sistemul sanguin, poate și cel endocrin, nimeni nu spune. În general, medicii, cum sunt, fiecare e pe bucățica lui, ei nu se bagă. Noi la masări ne cam băgăm unii peste alții, dar ei nu. Eu sunt oftalmolog, mă înțeles decât de ochi, nu e de mine, du-te mai departe. Eu sunt chirurg, te tai. La mine dacă ai venit, eu trebuie să te tai. Eu așa rezolv. Eu altfel nu știu să rezolv. Dar oamenii ar trebui să știe în felul următor. Corpul meu, ca să funcționeze, este un întreg. Și atunci eu trebuie să-i ofer susținere.
Ce se întâmplă? Tu vrei să-mi dai un medicament chimic care îmi grăbește vindecarea. Sunt total de acord și am nevoie de el. Dar în același timp, chimicalul respectiv va face niște ravagii. Și eu trebuie să știu să-mi susțin. Și aici vine, fie că folosesc plante, fie că folosesc masaj, fie că ajung la terapii energetice. Bun, ce înseamnă asta? Aici iar sunt împărțiți, ăia care cred, ăia care nu cred. Bun, între ăia care nu cred sunt ăia care nu calcă pe capacul de canalizare, care nu dă bani lunea, dar în terapiile astea nu cred, dar astea toate le fac. Pisica neagră dă cu spatele, scuipă de 3 ori, dar ei nu cred. Și apoi avem pe ăștia care cred și le folosesc. Faza este în felul următor, că tu ai nevoie să-ți așezi psihicul. Nu vorbesc de energie, da? Psihicul tău. În momentul în care un medic ți-a pus un diagnostic, băi, și cu o răceală cruntă, tu aveai plan să pleci la mare și ăla vine și ești răcit. Te-a devastat. Psihicul tău este la pământ. Tu ai nevoie și de altceva. Fie că, eu știu, mergi la psihoterapeut, fie că vii să-ți faci o terapie cu cristale sau orice altă terapie energetică care îți redă ție starea de bine. Aia nu lucrează pe corpul fizic, lucrează pe corpul tău energetic. Crede sau nu crede, dar dă de ele. Bun, în momentul în care eu mi-așez partea psihică, să zic așa, în cazul ăstora care nu cred, deși vorbim de partea energetică, îmi protejez restul corpului cu alte terapii de astea homeopate și îmi iau tratamentul alopat al medicului, vindecarea mea este mult mai rapidă, iar sănătatea pe care o redobândesc este de durată mult mai mare. De-aia mulți, cum să spun eu, nu respectă trio-ul ăsta. Ei iau paracetamol. Uite, toată lumea ia paracetamol. Toți medicii și toate cadrele medicale știu că paracetamolul atacă ficatul și rinichii. Deci sunt persoane care iau paracetamol și ficatul s-a transformat ca al unui alcoolic. A luat ceva să susțină partea asta? Nu, a băgat paracetamol. De ce a luat paracetamol? Că am făcut o febră. Ok, cât ai avut febră? Orice medic care este medic și știe zice așa: dacă timp de 3 zile ai avut febră mare și nu a scăzut cu nimic, poți să vii la urgență să căutăm cauza, să-ți dau ce trebuie. Altfel, poți să stai acasă și te pune și el la fel, împachetări, ciorăpei. Adică nimeni nu exclude partea asta. Dar oamenii vor shortcut-ul. Ce e mai bun? Shortcut. Numai că shortcut-ul ăsta a creat oameni dependenți de medicamente și foarte mulți bolnavi și, după cum vezi, rata mortalității a crescut drastic. Și inclusiv limita de vârstă. Adică suntem la un 50 de ani. Înainte era mult mai târziu. 50 de ani nu prea, de-abia viața în general începe după la 40 și că până la 20 de ani ești copil, n-ai așa, de la 20 de ani ești capiu, că aoleu, am scăpat de mama și de tata să vezi ce fac, de la 30 de ani îți dai seama că trebuie să te însori, să faci un job și că ai nevoie să stai undeva, să nu mai stai cu mama și cu tata, și abia de la 40 ai experiența vieții, astfel încât să-ți creezi o viață bună. Și ce vezi? Ăștia au pus limita la 50, că toată lumea... Din ce cauză? Din neștiință. După ce am ascultat ce mi-ai spus, să înțeleg că fiecare dintre noi ar trebui să alternăm medicina alopată cu homeopat. Cu cea homeopată. În așa fel încât să vindecăm atât corpul fizic cât și cu cel energetic. Asta este rolul Asociației Arta. Noi ne-am gândit să facem o punte. De aceea nu exclud eu practic nu exclud una fără cealaltă. Faza este că și asociația asta și ideea în sine a luat naștere tot prin prisma ceea ce a existat. Nu m-am trezit eu peste noapte. Cum ți-am spus, pentru băiatul meu, și asta poate fi verificat, în turcii, că boala asta se întâlnește în Turcia, în Asia și pe drumul mătăsii. Turcii dau tratament homeopat.
De ce? Pentru că boala respectivă, Behçetul, slăbește vasele de sânge, ele devin mai fragile și practic devin mai late. Și ce crezi că folosesc? Copacul vrăjitoarei se numește Hamamelis. Singurul produs Hamamelis pe piață în România este o apă tonică pentru față pentru doamne, pentru venectazii. Dar Hamamelisul, pastiile, este folosit pentru persoanele care au această boală, ea este însă și o boală reumatismală. Deci, pentru fragilitatea vaselor din interior. Și atunci, dacă ei folosesc de atâta timp și trăiesc, noi de ce nu am face lucrul ăsta? Și sunt multe alte patologii care pot fi susținute cu homeopat, pe lângă alopat. Și să mă duc spre încheiere, pentru că te-am ținut destul în podcastul meu, al tău, de fapt. Așa. În asociația asta ta, cine poate intra? În cadrul Asociației pentru Renaștere, Terapii Holistice și Armonie Arta, se poate înscrie oricine. Ce înseamnă oricine? Avem mai multe categorii de membri. Oricine. Poate să vină soțul tău care e orice altceva și nu este terapeut. Da, pentru că avem categoria de membru simpatizant. A, da? Da. Numai că și el o să aibă niște beneficii, pentru că vezi, dacă ești membru simpatizant și susții masajul, îți place să participi la niște întâlniri, la niște cursuri, la niște evenimente și au și ei posibilitatea asta. Inclusiv posibilitatea de reconversie profesională. Dacă doresc, pot urma cursurile de la noi de calificare în masaj. Terapeuții care sunt la început de drum, tot membrii simpatizanți pot fi, pentru că ei încă nu știu ce drum să-și aleagă. Avem o categorie de 16-18 ani pentru copii, de membri juniori. Categoria asta am creat-o tot la fel. Să-i scoatem din casă, să-i scoatem din diverse evenimente și eu știu, poate sunt tineri care vor să învețe mai multă anatomie, pot veni la cursuri, care vor să vadă, uite, și partea asta de marketing, de podcasturi. Adică într-o asociație este loc pentru toată lumea. Și bineînțeles avem categoria de membri seniori, aici intră terapeuții cu vechime și terapeuții care pot fi chiar trainer, deci care au diplomă de formator. Cu vechime și de drept formator, te referi la terapeuți doar pe parte de masaj? Sau indiferent. Terapeuți pot intra, dau un exemplu, psihoterapeuți? Nu prea vin că iau colegiul lor, dar în general oricine, deci nu contează, pentru că, vezi tu, noi am structurat și niște ramuri pentru terapii fizice, terapii energetice, avem mai multe. Deci poate veni și un terapeut care face reiki sau constelații familiale? Oricine. Sau... Și el atunci când vine, mai ales că suntem la început de drum, rămâne ca un, cum să spun eu, ca un cap de piramidă, pe lângă care se creează o comunitate și el este răspunzător cu comunitatea respectivă. Pentru că, vezi tu, eu nu vreau la lung să stau să-mi bat capul cu această asociație și atunci, pe lângă faptul că am nevoie de membri, am nevoie și de oameni care să promoveze și să ducă mai departe. Un fel de director general așa pe fiecare ramură. Da, noi le-am numit altfel, să nu mai zicem director că e învechit, să nu mai zicem nici coordonator și o să fie ceva mai pe corporate, așa, o să mergem pe manageri mai mult. Managerii sună mai frumos, în momentul în care te prezinți ca manager undeva, mergem pe partea asta corporate. Dar au posibilitatea, adică poți să capeți experiență, uite, cum am căpătat eu experiență și am putut să fac ceva. Dar foarte multă libertate și foarte multă lejeritate, pentru că, exact cum spuneam, mie mi-este foarte greu în momentul de față să le duc pe toate și atunci am nevoie de oameni care să aibă aceeași viziune și care să construiască împreună. Până la urmă, Asociația Arta n-am făcut-o pentru mine, nu este un SRL și nu vreau să se stingă mâine sau poi mâine. Este ceva ce vreau să rămână cât mai mult timp pentru toată lumea. Mulțumesc! Mai am 3 întrebări astăzi pentru tine și am terminat. Unde te mai poate găsi sau unde te pot găsi cei care vor să apeleze la serviciile tale? Este foarte simplu, am pagina de Facebook, toată lumea mă găsește pe pagina de Facebook, am acolo număr de telefon.
De preferință aș vrea să mă contactez de WhatsApp, că poate nu pot răspunde, dar este numărul de programări, așa că nu este niciun deranj. Și stabilim împreună când și cum. În general nu lucrez sâmbătă și duminica, pentru că am, uite, diverse alte activități. A doua întrebare. După cum știi, eu am colțul de masaj la evenimente. În caz că am cerere mai mare și am nevoie de un colaborator, pot apela la tine? Și trebuia să pui întrebarea acum. Să fie pentru cu probă și cu martori. Da, am pus această întrebare pentru că e posibil să am cerere de la doamne cu terapeut femeie și vreau să știu dacă pot apela la tine. Da, sigur, nicio problemă. Și a treia întrebare, venită ca așa, ce ar face astăzi Denisa Ciorâcă dacă s-ar da așa ca prin magie și n-ar mai trebui să fac masaj? Ce ar face? Doar masaj să nu mai fac? Da. Vai de capul meu. Păi mă apuc și îmi termin cărțile de scris. Deja am început să cochetez cu cărțile oracol, șamanice. Cristalele le au în premieră, iar că le-am lăsat pe undeva. Deci nu te-ai duce pe kinetoterapie, fizio? Nu. Îmi iau cristalele, îmi iau plantele, îmi iau săpunerele, uleiurile. Nu. Bun. Îmi venea și ultima întrebare, doamne. Că nu ne mai lungim. Dragilor, cam asta a fost podcastul de astăzi. Sper că m-am ridicat la așteptările de moderator. Îi mulțumesc Denisei și mă bucur că am reușit să mai ascult o parte din povestea ei de viață. Eu ți-am spus că e mult. Îți mulțumesc că ai avut răbdare. O să fac un serial Tânăr și neliniștit și o să-l lansez. Acestea fiind spuse, vă mulțumesc că ați fost alături de noi și sper să ne revedem. O zi frumoasă, la revedere!